O mică filmare înainte de finalizarea acestui multifuncțional gigant făcut la Brăila de Nea Florică, în care a băgat vreo 2000 și câte, Nea Florică? 2300. 2300 de cărămizi. Să aibă proprietarul la ce să pregătească bunătățile vânate. Asta se numește bucătăria vânătorului. Cel pe care l-a auzit este Nea Florică, Da. în prim Asta plan. se va numi bucătăria vânătorului. Bucătăria vânătorului. Da. Care are un grătar, un rotistor, un cuptor, afumătoare, plită, mese de lucru foarte frumos cuprins pe vreo 10 metri, așa, 9 metri jumătate. Și când îi facem o probă? Mâine. Că deocamdată văd că face așa la ceaun. Până la ceaun, că n-am făcut plita. Ad hoc. Da. Mâine fac și plita. Pun și plita acolo. Trebuie să plantez marmura, să plantez anumite chestii. Să sperăm că mâine e vreme frumoasă și putem să finalizăm tot ce e de lucru. Cât a durat aici? De când lucrezi? 18 zile. 18 zile și mâine e a 19-a? Da, mâine a 8. A 18, am înțeles. Următorul filmuleț va fi cu foc în cuptor, foc în grătar, foc în plită și cu bunătățile care vor fi făcute de Nea Florică, care e și constructor și bucătar vestit, pe mâine. Poftă bună, Nea Florică! Mulțumim, mulțumim! Te poftim la masă peste o jumătate de oră. Mulțumim!